Dom'le, nu știu dacă noi putem vorbi de calitatea apei la municipiul Rădăuț, pentru că sunt foarte mulți rădăuțeni care reclamă că după diferite avarii apa nu mai are culoarea care este, m-ați înțeles? Și apa nu mai are culoarea care este, m-ați înțeles? Nu mai are culoarea care este, m-ați înțeles? Frații, eu sunt un pic mai micuț acolo, sunt inginer șef și nu particip la toate discuțiile astea. Eu sunt un pic mai micuț acolo, sunt inginer șef și nu... Deci am doi consilieri ieri în ședință de Consiliu Local, au acuzat niște cifre fatați și nici nu discuții, da? Da. Hai, mai taie din ele de le drept. În parcuri există internet și e gratuit și tot așa. Doamne, ăla din parcuri. Da? Și acum ce discutăm aici? Discutăm de niște bani care... Ce bani? De bani că faceți economii? Nu faceți economii, domnule. Nu scoateți... Sunt autor de proprietate intelectuală. Știu să discut și să vorbesc, da? De ce credeți că partea feminină vă apreciază mai mult? Păi și simpatic, așa, carismatic, este